Proverbe 15 cu versetul 17. Hai să vedem ce spune Biblia despre mâncare. Mai bine un prânz de verdețuri și dragoste decât un bou îngrășat și ură. Amin. Ce mă învață versetul ăsta? Că de fapt calitatea unei mese nu stă în numărul de calorii. Calitatea unei mese nu stă, din perspectivă biblică, în cât de bine este gătită, în cât de frumoase condimente și de variate condimente s-au băgat în mâncare, ci calitatea unei mese, zice Biblia, stă în ce? În atitudinea cu care mănânci. Slăvit să fie Domnul! O, dacă am înțelege asta. Asta explică de ce atunci când eram copii eram fericiți cu puțin. Și mâncam și era o competiție și eram sănătoși și eram bucuroși. De ce era? Pentru că era mulțumire și bucurie și împlinire. Dragii mei, masa, valoarea unei mese stă în primul rând în atitudinea cu care mănânci. Și dacă e bucurie în familie, și dacă e mulțumire, și dacă nu suntem mofturoși, orice masă este binecuvântată. Slăvit să fie Domnul!